companie independentă să-și realizeze spectacolul. Asta este, mă rog, Fringe este și la Toronto, și la Montreal, și la dar Summer Works este un festival care critica e o îmbinare de consacrat și mai neconsacrat foarte frumoasă, joacă frumoasă. Deci asta părerea mea ar fi un exemplu acestei așa. Ce să vorbesc? Forgiveness, atelierul de la Modern Theatre, nu știu, Forgiveness, e un spectacol regizorul care e în Toronto, persoană, și am montat un spectacol în Boston. Și un spectacol i-a zis, vezi casa aia de acolo, acolo omul care l-a ucis pe tata în timpul războiului. Sunteți vecini. Și zic, da. Și cum? Cum? Spectacolul se numește, ideea spectacolului se numește Forgiveness. Da. Deci, imbolul lui a fost când l-a văzut pe omul ăla care a să zic sau și a început să discutăm și a fost atât de mare și îl faci să la un nivel să fie sau care este non-verbal, teatrul literar sau teatrul bazat pe o dramaturgie și teatrul verbal tot timpul are impulsul de la o idee. Nu are structură dramatică care într-un fel îl fixează pe ceva. Rămâne liber și adică poți să schimb. Părerea mea devine mult mai personal. Este mult. Da, și am un atelier la doi actori, adică și am început să explorăm acest Danemarca. Asta a fost echipa de bază care am început. A fost, vă zic iarăși, am început să ducem de aer geopolitică. Într-un niște pereți. Că e ceva. Să ne vorbim de proprii. La nivelul ăsta. Asta este. A fost doar câteva săptămâni de a plecat în așa și ne-a invitat în Danemarca. Sunt doi actori, dansatori din Danemarca. Prima dată în scenă. Asta e spațiul dans și mișcare, am înțeles. Este spectacol. Dar cum spui că v-ați întâlnit pe asta a fost, deci noi eram de la Toronto. A zis că 3 săptămâni lucru la Toronto care s-ar potrivi în această funcțiunea noastră să aibă niște schimbi, niște idei, un pic la spectacol. Și ne-am întâlnit, ne cunoșteam și am început scenă doar să explorez. Și tot așa. Discutând niște microfoni. Folosim 2 microfone. Și unul vorbeam care e afectat. Forgiveness. Poate să fie atât de sau poate să fie puternică număr. Și a zis, da, simt. Și, deci, asta au noi banale. Am ajuns, păcat, materialul
Deci de demonstrație de o săptămână și ceva să creăm o structură care e de originalitate și de ceva care n-am văzut sau am văzut că nu pot să... Un material foarte sănătos pentru un viitor spectacol. Și în continuare ideea de mare cum să fie aproape. Dar vorbesc din ca un inter... să-i dau o notă filozofică. Da. Discut. Asta. Anume că genul de ființă nu este diferit și în cultură. Nu poți să ne spui ta de mine. Da, deci luptă este între teatrul, ca și aici, este teatrul consacrat, teatrul de repertoriu. Și joacă de aici. Sunt așa. Sunt oameni care vin cu imigranți din Africa. Se creează, părerea mea, o bogăție, energie în spectacole care publicul rămâne și acum este chiar și se discută o problemă mare. Companiile mari rămân fără public și când sunt festivaluri de mișcare sau așa, la spectacol. Pentru că publicul este un public de părinți sau ei sunt și presează acoperiș anglosaxon, să zic, tradițional. Atunci, efervescență foarte interesantă care se întâmplă acolo și sunt mare o combinație cum îi zic, școala de mișcare de Paris, apoi se tărba Etienne de Cluj și creează spectacole, părerea mea, în Toronto și ține alegerile. Spectacole care sunt mult mai aproape de părerea mea, de generația tânără. Și în primul dispare limba. Adică sau am interpretat o libertate de ani de zile joc sau în că sunt să ne întoarcem la discuție. Este părerea mea, dă o libertate și acum am pomenit, mă rog, ce am citit din ideea de a decât părerea mea sau când textul ca o e mișcare, este muzică, este text. De primul dar pentru spectacol, atunci cred că părerea mea este riscul de a spectacolul pe o structură care dar e discutabil, așa? Și de asta bine, și sunt școli care vin, de exemplu, am lucrat cu Chile, din de sud, care sunt mă rog, sunt ani de școli, după India, sunt oameni diferite discipline și când dacă reușești să faci între ele, sunt spectacole și am văzut spectacole. Nu poți să zici că este spectacol de mișcare, este spectacol. E un spectacol, e superb. Și actorul trebuie să vorbească. Asta e nu e o explozie, e un cuvânt care se
curios și este foarte mult și mai mult în această direcție. Nu cunosc foarte bine. În general, tinerii merg mai repede de teatru. Da. Într-adevăr, este foarte Are rar. cuvânt și imagine. E Sunt foarte cele rar. trei. Da. Și atunci cuvântul nu faptului că, virgulă, Cuvântul nu limitează. are forța Cuvântul necesară. Imaginea de ansamblu creează forța necesară. Părerea mea. De exemplu, superb spectacol care a fost în viața mea a fost da, când se întrunesc toți le putem cu 1 an sau 2 ani. Este ok, cu timpul, cum. Ok, gata. Și a fost, deci, Toronto, care eu spun, în peste a armat 2 străzi, s-a schimbat în orașul întunecat și așa. Și pe stradă curios și vedeai, te apropiai de un gard și făceau from the fans, step away și tot auzi timpul. Era o agresivitate foarte puternică. Și la un moment început pe stradă, demonstrant miliție și a fost trupul Montreal. Niște copii la L'École Nationale. Și erau îmbrăcați o parodie militare și aveau niște baloane și au început spectacol în fața soldaților. Deci acolo era rândul de soldați și în fața lor la câțiva metri aveau niște baloane mișcați și trebuiau să-și facă. Și baloane în picioarele lor sau găseau modalitatea de a... Și în momentul se producea o bucurie. Și erau oia toți oaia și îi vedeai că făceau așa. Cel mai superb și cel mai bun și erau foarte reușite și ce jucau. Era atunci pe stradă și cum reușeau să dezamoreze impunerea aia, părerea mea ceva ce a fost genial. Și asta am umblat după ei să-i urmăresc pentru că foarte mult, dar tot timpul era paradox. Zic, super. Întrebări pentru Costa. Toată seara. Vreau să vă întreb ceva. Din ce actorul? Adică pare foarte frumos. Este ne-am dorit. Așa, să ne întâlnim, să ne cunoaștem, să experimentăm, să ne întâlnim cu cilieni și cu actori din nu știu care țară și nu știu care colț de lume, cu indieni. Dar, practic, actorul în Canada își poate permite să trăiască din asta? Un procentaj foarte mic. E posibil. Mi-a luat mult timp. Deci, la început mi-a luat tot felul de munci. Mi-a luat 3 ani de un artist. E Uniunea cum era la pentru că a trebuit să acumulez cu fiecare spectacol să-mi permită să intru în Uniunea lor. Deci e o apărare care e foarte greu. Și asta ce înseamnă? Că sunteți plătit mai bine? Sau... Da. Uniunile sunt sindicate care preț al pieții. Deci tu, în momentul nu mai ai voie să joci un tarife. Ești personaj principal, ești personaj și atunci asta știe că asta este prețul Respecte. Da, și ai un fond de asigurare medicală, care sunt foarte importante acolo. E angajat la un teatru sau sunt foarte puternice. Sincer vorbesc de experiența proprie, nu vreau să... Mi-a luat timp, dar am început din ce banii ca și aici, îl câștigi în televiziune. Și teatrul este plătit, deci eu sunt franceză, trebuie să fiu la Uniunea aia. Dacă fac ceva în sunt la... Dacă faci film și televiziune, este o altă Uniune. Cum ar fi, sunt 3 Uniuni. Deci, de exemplu, teatru, asta ce v-am povestit cu Tania Marca și experiența, sunt lucruri. Deci, da, deci este făcute sub egida. Deci sunt, nu este o sumă, dar
Ok, adică ești plătit un salariu onorabil. Da, într-adevăr.